Oficial, welcome to Finland. Schimbare de plan, că e ora 9 și un sfert, apune soarele foarte scurt timp, dar eu zic că mai avem timp să mai avansăm. Vama dintre Finlanda și Norvegia. S-a prins pe un apus din ăsta fain. La 50 de litri alimentați, 737 de kilometri, un consum de 6,8. Merge între 1 și 3 mega, așa că trăiască Digi cu 1 euro per giga. Nu cred că pleacă nimeni la ora asta să ne întâlnim cu el din față. Poate nu-i nimeni, hai să vedem. Eu zic că cineva tot îi. Că e zonă de confluență, e o intersecție. Avea căciulă din aia cu plasă de țânțar și zic, ce, o grămadă de țânțar pe aici? Zice, da. Până m-am învârtit de 2 ori, deja m-au mușcat după ceafă și ori intrat și în mașină câțiva. Hello! Viața bună! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer. Iasmina și Robert. Sau invers. Și vă salutăm din... Ziua 17, 8 august. Mamă, de la Jokkmokk. Sau? Da, așa se pronunță, Jokkmokk. De la Cercul Arctic. A fost o seară... Cea mai rece de până acum, 5 afară, 9 în mașină. Da. A fost fain, am dormit bine. Și eu m-am băgat așa în brațele lui domnul Robert. Și? Uitați ce peisaj avem aici. Da, super. Locația asta e de vis. Are o putere așa, magică. Da. Și? Ne punem la drum? Plecăm. Ce facem azi? 300 de kilometri până în Finlanda. Dar trebuie să Exact. facem o oprire după 100 de kilometri la ultima benzinărie din Suedia, la un Circle K. Să fac plinul la mașină, o să am aproape, nu știu, vreo 750 de kilometri până acolo pe bord în total. Și vreau să-i fac plinul, că e cel mai ieftin din țările Suedia, Finlanda, Norvegia. În Suedia e cea mai ieftină motorină, așa că îi facem plinul să știm o treabă. Da. Haideți la drum cu noi. Acum facem traseul și văd că ne iasă un pic mai mult decât ne-am calculat noi inițial. 364 de kilometri o să fie pe astăzi, deci e bine că e ora 8 și un sfert, că avem de băgat. Hai, 4 ore jumate pe drum. Dubița bărie deja. Faină ieșirea de aici. E un pic de urcare înapoi. Doar încet, așa cu întâia, că bolovani. Am ieșit de vreo 5 km pe drumul mare, pe E45. Drum fain, cu 100 la oră. Vremea astăzi în sfârșit e bună. Nu ne-am mai întâmpinat cu nor și vânt. Și așteptăm renii să apară pe marginea drumului. Ca la alte ieri am văzut 5 bucăți. Ăsta e elan, ăsta nu e ren. Ăsta e elan. Numai că nu avea carnele. Zic ren. Nu-i ren, e elan. Fac! Ce fain a fost. Fac! Uite-l pe la micu. Uite-l pe la micu, mă. Ai, Doamne, ce frumoși! Mai avem vreo 25 de kilometri până la Galivare și am ajuns sus pe un platou. Am tot urcat și văd că suntem chiar sus. Suntem numai așa cu braz, stânga-dreapta și nu prea mai vezi ceva mai înalt, decât în față e un mic deal, dar în rest ne simțim așa foarte high. La înălțime, mă, ce aveți? Am ajuns în Galivare și uite ce ne întâmpină pe dreapta, un camping foarte fain. Mai avem 1,5 km până la benzinărie. Uite ce ne scrie, Laponia. Am ajuns oficial în Laponia. Foarte drăguț Galivare ăsta.
Deja apar blocuri, nu prea am văzut blocuri până acum așa în localități din astea de tranzit. Peste 500 de metri, la sensul giratoriu, continuă drept pentru a rămâne pe parc Gatan, E45. Aici avem chiar limită de 30 la oră între dimineața, 7 dimineața și 14 după masa. Treceri de pietoni, zone rezidențiale. Nu e foarte circulat, e destul de pustiu și e ora 9:30 dimineața. Peste 300 de metri, la sensul giratoriu, urmează a doua ieșire spre Manbergswagen. Și benzinăria trebuie să fie undeva pe stânga noastră. O apărut, uite. Am alimentat la 737 de kilometri, 50 de litri. Poate că ar mai fi intrat 1,5 litri, 2, că nu am înghesuit atât de mult ca data trecută. Am înghesuit vreo 6 litri și data trecută cred că am băgat vreo 8 de când mi-a decuplat pistolul. Dar și așa, la 50 de litri alimentați, 737 de kilometri, un consum de 6,8. Hai să fie 6, 9, 7 să fie. Tot bine, oricum am venit mult acum pe drumuri cu 100 și eu vineam pe ceas cu 110 ca să vin pe GPS cu 100. E perfect, deci Dubițule, ești grozav. Avem iar resursă de apă aici la Circle K și putem să ne umplem toate bidoanele. Trebuie să scoatem tot și astea de 5 litri și alea de 10. Tot umplem acum să avem iar plinul făcut. Și am intrat aici în benzinărie să mâncăm aceste minuscule felii de pizza. Robert a luat 2 felii, dar nu știu cât de mici sunt, că nu erau gata. A durat vreo 15 minute până am alimentat, până am pus apă înapoi în sticle și acum încearcă să-și încarce episodul. Treaba cu internetul stă în felul următor, abia s-a conectat. Deci dacă vrei, nu știu, să stai pe Facebook e bun, dar nu poți să lucrezi nimic, nu poți să încarci, nu poți să faci nimic serios. Așa că am dat drumul de pe netul meu și deja sunt la 12% în, cred că vreo 4 minute și îmi mai zice acum 45 de minute estimat. Îmi merge între 1 și 3 mega, așa că trăiască Digi cu 1 euro per giga. Și Iasmin au zis că totuși să nu plecăm cu burta goală din Suedia. Am mai luat încă 2 cremvuși, că ne-a fost poftă de data trecută de ei. Mi-a fost poftă pentru că sunt altfel decât cei din Norvegia. În primul rând, sunt altfel că sunt cel puțin jumătate de preț. O dat 26 de lei pe 2 din ăștia mari, scala noi la MOL, la benzinăria MOL. Ăia în Norvegia, cremvuștiul e normal și pituța ți-o dă așa, un sfert din cremvuști. Eu tot timpul ceream extra pită când mâncam în Norvegia anul trecut. No, dar e o experiență și asta. Bun, mai așteptăm aici până se încarcă, mai mâncăm, mai savurăm, mai povestim și plecăm. Ați văzut, am alimentat atât cu apă cât și cu motorină. Suntem full din toate punctele de vedere. Stomacul acum ne-l umplem și hai să mergem spre Finlanda. Nici bine n-am ieșit la periferia orașului aici la Galivare și într-un sen giratoriu 4 reni. Păi știau, vedeți ce fain. N-am avut camera pornită, nu-i problemă că mai prindem noi. Începe să devină fain peisajul cu ei. Mai prindem iară porțiuni din astea în lucru și chiar acum ziceam că săracii ce să chinuie, că nu au prea mult timp, că e mai multă iarnă decât vara aici. Atunci trebuie să se descurce în alea câteva luni în care oricum plouă mult și mulți turiști. Uite, să facă drumurile. Pauză de cacao după vreo 170 de kilometri parcurși pe ziua de astăzi. Iasmina și-a mai tras o cafea aici faină cu aparatul de la Autin, expresorul ăla fain portabil. Și o liniște totală, acum nu-i nimeni aici pe drumul ăsta. Mai trece câte un van, câte un tir de așa la câteva minute unul. Tot mai rar e traficul pe cum înaintăm spre nord. Chiar acum vine o mașină. Și mai avem vreo 35-40 de kilometri și ajungem la granița dintre Suedia și Finlanda. Și mai avem vreo
70-80 de kilometri pe ziua de astăzi și o să ajungem undeva prin Finlanda unde ne și campăm. Va fi fain. Până atunci savurăm cacao și ne continuăm drumul. Trecem ultima localitate din Suedia. Uite aici ceva local. Și am traversat-o în aproximativ, cred că 9 zile, dacă nu greșim. Și... Nu știu exact kilometri, dar o să ne putem interesa, vă spunem diseară dacă e cazul. Oricum, câteva mii, 2000 și ceva. A fost foarte fain. Mi-a plăcut Suedia mult. Are o liniște aparte. În fapt, nu știu dacă sunt mult de 2000, că avem până acum, cred că vreo 4000 și un pic avem până acum. 1100 a fost Polonia. Mai avem, deci cred că în jur de 2000, aproximativ pe acolo. Și o să trecem ceva pod, ceva apă și ar trebui să ajungem în Finlanda. Aici e granița acum. Uite asta, uite acolo în dreapta îi tabla cu Finland. Aici facem stânga. Ce tare, uite aici băiatul care taie iarba. Virează la stânga pentru a rămâne pe E45, apoi continuă pe E45. Ce faină e tabla aia, stânga Finland. Ce fain arată. Oprește-te și pe aici, parcare. Hai să ne facem o poză. Uite ăștia cu Rema 1000, asta e plin în Norvegia de ei. Am oprit mai bine aici că dincolo ar trebui să oprim pe pod și nu prea putem. Apa asta desparte Suedia de Finlanda. Ia că-te finalul podului. Ia, Suomi, Finland. Oficial, welcome to Finland. Da. Uite câteva însemne pe aici și inscripții. Uite, în oraș 50, în afara orașului 80. Da, așa e și aici, doar pe anumite drumuri ai 90 și 100, în rest 80. Avem aproape 50 de kilometri până la un supermarket într-un orășel mai mare. Dar până atunci mergem pe drumurile astea faine, Băzișchești în Suedia. Aceleași drumuri, aceleași drumuri. Uite, aici au și o pistă de bicicle în stânga. Avem și 60 la oră, de la 80, că e ceva stație de bus pe aici. Și chiar și o localitate, cred. Și aici, din ce văd, e scris și în finlandeză și în suedeză fiecare localitate. Că suntem lipiți încă de granița cu Suedia. Am ajuns aici în localitatea asta, ceva cu H. Ne vrem să facem cumpărături pe euro. Finlanda e pe euro, să ne cheltuim niște cash, că până acum numai după card am folosit și toată Norvegia o fi iară doar de pe card. Deci în cazul în care veniți pe țările astea, să fiți dotați pe card. Cu cash, cu euro, nu prea ce să faci mare lucru, se pare, decât în Finlanda. Destinația va fi pe partea dreaptă. Uite, aici este ceva market mai mare. Ne vrem să oprim să ne mai facem mici cumpărături. Plin de venuri aici, uite câte îs. Am terminat cu cumpărăturile. Am luat tot felul, da? Deja am umplut frigiderul.
vreo 33 de euro am cheltuit aici, vreo 160 de lei. Ne-am băgat acolo în spate. Tot Și-am felul are cumpărat- cașcaval, șuncă, apă, nu știu, tot felul, biscuiți, roșii, cartofi și așa mai departe. E foarte șmecher frigiderul ăsta, 40 de litri de la Vevor, vreo 900 de lei dacă cumpărați direct prin linkul meu de afiliere și cu 5% reducere. Încape în el, te plictisești cât bagi în ele. Consum de 28 de W pe minim și vreo 40 pe maxim. Lux. Face s-o încălzit. 19-20 de grade, dar prin parbriz se face seră aici. Na, mai avem vreo 5-6 km până la locul de campare. Am găsit iar Iasmina ceva pe Park Fortnite, pe marginea drumului ceva. Vedem, ați văzut până acum în 17 zile numai locații faine am găsit. E bine că am reușit să mai facem niște cumpărături. Ne-am mai scăpat de niște cash, chiar dacă 33 de euro, dar măcar ne-am mai cheltuit pe card. Că nu avem nelimitați nici pe card, trebuie să ținem de ei bine. Că în Norvegia, cât o să mai stăm noi vreo 3 săptămâni cel puțin, cred că preconizăm noi să mai apară cheltuieli. De mâine intrăm în Norvegia. 500 de metri și ajungem la locul de campare. Aici apare o intrare. Și un pic mai în față. E fain că nu suntem chiar lipiți de drum. Nu, au scris și pe Park Fortnite că e așa la... Aici au scris că țânțari. Aha, Scriau că zice foarte frumoasă locația, dar ne-au mâncat țânțarii. Sunt curios să vedem. hai că vedem. Chiar e grav cu ei. Uite aici, sub copac. Exact, da, că am văzut o poză de Ce genul. interesant. E fain. Rămânem în soare, rămânem în umbră. Hai în soare. Merg un pic mai în față aici. Așa pare că suntem ok. Cred că dormim bine așa. Astea soase aici? Bun, ne auzim când pregătim ceva de mâncare. Gata, am parcat. Am mutat aici lângă pom ca să fim ok și cu dormitul, cu tot. Pe astăzi 370 de kilometri. În total, de când am plecat de acasă, 4100 și vreo 20. Și mai avem 450 de kilometri până la Nordkap. Da? O să-i împărțim cel puțin în două. Următoarea oprire de aici o să fie în Norvegia, în Alta, unde probabil că o să și alimentez sau poate nu, vedem, că nu cred că e cazul, că am doar 280 de kilometri pe bord. Și până în Alta, cred că tot așa vreo 200 și ceva, deci o să am 500 de kilometri, vedem. Poate îl umplu să știu că e plin și după aia plecăm spre Nordkap în funcție de vreme și cum o să fie lucrurile, vedem. Chiar e faină locația asta aici. Pregătim aici o pizza de toată frumusețea. Am mai avut o tură de aluat, mai avut ceva ketchup fain de casă, de la Savori Urbane de când am fost la filmare. Cașcaval, șuncă, porumb, ceapă verde, țaie. Noi credem că e comestibilă. Cu siguranță o vom mânca cu plăcere și cu poftă. E bună! E bună! E pizza de la Beuș. A fost o zi foarte faină, cu urcări, coborâri la propriu, dar și trecut din Suedia în Finlanda. A fost o trecere interesantă. Drumurile, cel puțin pe bucata asta puțină cât am noi, sunt mai proaste un pic în Finlanda decât în Suedia. În rest nu știu să vă zic pe alte părți cum nu am fost, dar deja luăm în calcul că poate, cine știe, vara viitoare sau într-o altă vară să lăsăm Finlanda pentru o cu totul altă tură, special doar Finlanda. Pare interesantă. Da, să știți că și Suedia e faină. Suedia e foarte faină, dar să fii cu timp. Deci noi de acum cumva am fugit prin ea, că ne interesează Nordkap și după aia Norvegia. Că asta am vrut să vă zic, vrem să stăm, sperăm noi măcar 3 săptămâni strict în Norvegia, ar fi super. Atât am stat, am trecut cu motorul, dar am urcat doar până la Lofoten și am făcut multe chestii faine. Acum vrem să
stăm cât de mult putem în partea de nord, zona aia de Tromsø și tot ce înconjoară zona aia, cu fiorduri și cu insulițe și cu tot pe acolo, că n-am ajuns și atunci cu Dubița eu zic că o să fie foarte fain. Și ne interesează și partea din sud a Norvegia, acolo unde e gras, că nu am puricat foarte mult cu motorul. Am fost doar mai spre vest, Coastă. cumva, da, undeva în zona aia de Stavanger, Bergen și până un pic spre centrul lui Gras. N-am fost în partea altă. Da, sunt multe de văzut. Vedem cum ne gospodărim și cu bănuțe și cu tot, mai seama că intrăm în Norvegia, să fie un pic mai altfel. Bai mie cafea, cumpărați-mă cafea. Astăzi oricum frumos, vreme în sfârșit bună, nu bate vântul, doar așa un pic adie, temperaturi de 20 de grade, foarte fain. Schimbare de plan, că e ora 9 și un sfert, apune soarele foarte scurt timp, dar eu zic că mai avem timp să mai avansăm. Am tot studiat vremea, am meditat, am mâncat, am stat, am cugetat și vreme bună, deci este o cameră live la Nordkap și vreme bună mai mâine, poate poi mâine, așa că mâine vrem neapărat să ajungem la Nordkap, avem 450 de km până acolo și un pic e mult ca mâine să fac atât, dar nu vreau. Și am zis, azi hai să mai fac măcar 70, 80, 90, 100 până apune soarele și ne găsim un loc de campare și ne culcăm. E impecabil afară vremea și nu bate gram de vânt. Auzi liniștea. Hai, la drum. Ieșim înapoi pe drumul ăsta 100 de metri. Vai, dar ce fain e apusul. Măcar vă arătam și apusul că nu l-am prins. Deja la ora asta tot timpul noi deja editam. Nu mai eram pe drumuri. Sper. Continuă pe traseul 93,32 de kilometri. Uite ce ne scrie acolo. Toll, adică vamă. Vama dintre Finlanda și Norvegia. Să prins pe un apus din ăsta fain. Sunt curios dacă avem o tablă, ceva să oprim după. Facem o poză, ceva. Ce 30 la oră. Faină trecerea. Tot e monitorizat pe aici, o plin de camere peste tot. Cred că oprim imediat pe dreapta. Norul ăla de ploaie merge fix unde vrem noi să campăm azi. Îi vedem traseul pe hartă. Hai că până acolo se golește. E punctul ăla verde și ne îndreptăm spre el. E singurul nord de pe toată harta și fix pe traseul nostru. Mai avem doar 20 de minute până la cea bifurcație de drumuri unde am selectat locația de camping. S-a deschis și drumul, avem drum cu 90 la oră, nu mai e cu 80. Dar de la 16 grade cât am avut acum o oră când am plecat, acum sunt 10. Cred că dacă ieșim afară e cam îngheață ceva. Oricum, azi noapte, v-am zis, am avut 5 grade acolo lângă apă. Nu ne mai sperie nimic. Oricum simțim atmosfera asta de Norvegia. Cum e și dunga aia galbenă pe mijlocul drumului, te bagă într-o stare. Vă spuneam mai înainte de nor. Deci noi mai avem 17 minute până aici. Fix aici trebuie să ajungem noi și uitați unde e norul. Uitați unde e norul. Deci fix în el intrăm. Sau poate în 17 minute, 20 minute cât facem noi până acolo, poate chiar atunci trece și lasă totul ud în urmă. Băi, deci ce știm să ne sincronizăm, singurul nord de pe hartă să-l prindem noi. În 200 de metri facem dreapta. 700 de metri până în capăt, la final. Și asta deja e bifurcația pentru mâine. Exact. Și plin de campere pe aici, ai văzut? Da, Și acolo. e tot aici vin și ei. Da. Și acum iară în 300 de metri dreapta. Și în 400 de metri am ajuns. Deci am scăpat cu ploaia, s-a dus în fața noastră și a trecut, dar Urmează la dreapta, apoi sunt șanse să mai vină un frățior mai mic de-a lui, să mai treacă și ăla peste noi, da? Deja nu mai contează. Uite ce faină intrare aici. Ce drăguț!
cred că pleacă nimeni la ora asta să ne întâlnim cu el din față. Poate nu e nimeni. Hai să vedem. Eu zic că cineva tot îi. Că e zonă de confluență, e o intersecție. Și totuși e catalogat aici zonă de picnic. Ai sosit. Uite cât sus. Oi, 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 oi. Hai de viața mea. Mai avem loc. Ne mai primiți și pe noi. Cam asta e parcarea și locația. Fain, curge și aici apă. E un perete abrupt aici. Curge apa cu putere. Am parcat un pic aiurea, în sensul că am ocupat poate mai multe locuri, dar doar așa pot să stau drept cu mașina. Și acum am vorbit aici cu tipul ăsta din Germania și avea căciulă din aia cu plasă de țânțar și zic, ce, o grămadă de țânțar pe aici? Zice, da. Până m-am învârtit de 2 ori, deja m-au mușcat după ceafă și ori intrat și în mașină câțiva, dar ne băgăm în mașină că nu mai facem nimic azi pe afară și dacă avem 2-3 îi prindem și asta este. 10 grade afară. Mă duc în mașină că mi-e frig. Cred că cea mai bună decizie că am decis să plecăm. Decizie că am decis, nu ți-ați înțeles ideea. Am venit pe un apus superb. De când am intrat în Norvegia, wow. Și am scăpat și de ploaie. Da. Nu mi-ar fi părut rău, sincer, să mă plouă vreo 5 minute, că mi plin parbrizul de gâze din alea sparte. Auzi ce încârie mațele, mi-e foame. Și e fain așa să știi că e lume în jurul tău, că mai ești și alții, că ai vecini. Am uitat să fac o poză, o să mă duc imediat afară, dar înainte de a încheiem ziua. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Dacă v-a plăcut acest episod, știți ce aveți de făcut, să ne dați un like, un comment, să apăsați butonul de subscribe sau abonare. Sau devin membru. Începând cu 10 lei pe lună, pentru că o să postez episoade, să spun așa, în avans, pentru că eu le voi posta tot la 2 zilele public pe YouTube, dar noi o să facem video aproximativ în fiecare zi câte unul, așa că o să se adune. Deci cei interesați pot să se aboneze cu doar 10 lei pe lună și le văd fără reclame și puțin în avans, cu, nu știu, 1, 2, 3, 5 zile, o săptămână, 2, vedem. Cu cât avansăm în timp, cu atât o să fie mai multe postate. Sau dacă vrei să ne susții cu o cafea sau un prânz în călătoria noastră spre Nordkap, poți face în descriere. Apropo, mai 360 de kilometri până la Nordkap. Și se îndeplinește un vis. Sperăm să prindem și vreme bună, că aia e toată ideea, că așa ajung până acolo, dar pe ploaie, pe ceață, pe norat, pe frig, pe... Noapte bună, hai! Ceau! Ceau, Mă duc afară să fac poză. Noapte bună, ceau!